Dragi prieteni, continuăm această emisiune, continuăm acest weekend de distracție. Ne-am oprit într-un loc superb, pentru că am vrut să vă arătăm și vouă celor care sunteți acasă în fața televizoarelor ce se întâmplă aici, ce priveliște superbă. Ia uitați-vă! Cum ar fi VIP să te vedem pe acolo pe sus, pe la înălțime, a? Ce spui? A? Nu te vezi? Atunci să te vedem acolo, pe lângă peștișori. Sunt ceva peștișori pe acolo? A? Da? Ia uite ce superb, deci eu... VIP. Acolo poți să ajungi, uite acolo, pe unde trec norii. Ia să vedem, așa, ia uite. Acolo vreau să te văd, în vârful la un copăcel din ăla. Cum crezi că ți-ar sta? A? Câte săptămâni faci până acolo? Fetele, ce faceți voi? Bine. Cât de bine? Foarte bine. Atunci de ce faceți bine? De aia. Adică, ce înseamnă de aia? Așa, că e foarte bine, ne simțim foarte bine și ne place foarte mult. Cum vă simțiți bine? Nino. Nino, lasă! Taci. Eu nu pot să tac. Noi suntem acum într-o emisiune în care noi trebuie să vorbim. Vorbește tu. Nu, că cu ea nu vorbesc. Știi de ce? Au. Scuze că te-am tras de păr. Cu ea nu vorbesc, că are lentile de contact. Am muzica ai tăi. N-ai să iei niciodată ca ai mei. Ba, da. Ba, nu. Oricum, poze? Avem și poze? Unde e fotograful nostru? Aoleu, s-a pierdut fotograf. Dragi prieteni, pot să vă spun atât. Start de Weekend continuă, vă rog, trimiteți e-mail-uri la startdeweekend@mcinino.ro și puteți câștiga un weekend de vis alături de mine și echipa mea. Și cine știe, poate vreodată mai ajungem pe aici. Și poate tu, cel care ești la televizor acolo, nu cel care filmează, adică VIP, el e tot timpul cu mine, poți să fii alături. Aici, la munte. Ia uite-te la norii ăia cum se mișcă. Uite-te la norii ăia cum se mișcă. Frumusețe. Ce? Mai repede o dată. Sunt super fascinată de această frumusețe a acestui local, incredibil, dar adevărat. Ce-a vrut să însemne asta? Ei, top. E să și râd, atenție! Tu ce mai ai de spus? Ce să mai... Hai, gata, taci, că se strică camera. La. Iată că am ajuns. Mamă, dar ce superb e aici. Da. Tu lipsești de aici. Trimite un e-mail la startdeweekend@mcinino.ro și poți fi chiar tu alături de mine și echipa mea, adică VIP, Cristi și ceilalți, undeva în țară, vedem noi unde. Uite, Cristi ne pozează acum ca să ne vezi mai încolo, pe site-ul startdeweekend.ro. VIP, ai grijă cu camera să nu pici cu vaporașul, da? Aici nu prea e bine să te uiți, dar uite, un loc foarte superb, foarte superb.
A, ce faci? Ghici unde sunt? Unde n-ai mai fost de mult timp. Sunt la baraj, la Bicaz și uite acum plecăm cu vaporașul puțin aici pe lac. Păi ne-am oprit să mâncăm la Bicaz aici în port și așa și cine are restaurantul de aici are și un vaporaș și ne-a invitat la o plimbare cu vaporașul. Stai așa, stai o clipă, o clipă. Dragi prieteni, Star de Weekend continuă. Nu suntem la mare, suntem la munte, suntem înconjurați de munți, după cum puteți vedea. După cum ne-am distrat aseară la Cluj, ați văzut super distracție la Cluj. Noi ne îndreptăm spre Piatra Neamț și am auzit că este un loc foarte, foarte frumos aici la Bicaz, unde, sincer, vă invit și pe voi să vă distrați. Am ieșit la o plimbărică cu vaporașul. După cum vedeți, foarte, foarte frumos, o zonă superbă. Și rămâneți alături de noi, urmăriți în continuare Star de Weekend. Dar țineți minte cel mai important lucru, trimiteți un e-mail la stardeweekend@mcnino.ro cu datele personale și puteți câștiga un weekend de vis și multe alte premii. Cristina, cum ți se pare peisajul aici, cum ți se pare zona? Foarte frumos, îmi place foarte mult. Ok, pe tine cum spuneai că te cheamă? Ligia, De ce ți-ai pus lentile? ca să fii mai frumoasă? Da, e mai nașpa, îți stă mai nașpa. Răutăciosule! Nu dă bine. Mersi, mersi oricum. Plăcere, uite, vezi, eu nu trebuie lentile, am ochi frumoși, nu? Așa e? Hai mă, VIP, mă, dă-o încolo de treabă, mă. Ia uite, mi-a acoperit. Ia uzi, sirena, frumos. Oricum, dragi prieteni, urmăriți-ne în continuare, Star de Weekend continuă. Suntem într-o zonă superbă, nu la mare, ci suntem la munte, înconjurați de munți.
Deci spuneai că îți place să stai mai mult la apă, da? Da, îmi place foarte mult să și not. Da? Hai să te Da, ajutăm. te rog frumos! O ajutăm? Păi dar că îți place la apă, nu? Da, da, nu ai ținut te rog frumos, nu fi răutăcios. Păcat, eu mă ofeream voluntar să te ajut, să stai lângă apă. Ce coincidență ca după atâția ani să ajungi din nou în orașul din care ai plecat, în orașul din care am pornit spre televiziune, spre radio. Aici a fost Piatra Neamț. Amintiri plăcute, ca să înțeleg Da, aici. superbe. Ia uite, mașina noastră iarăși pleacă singură pentru că e cu pilot automat. Hai, stai așa, uite, pleacă împinsă, hai! Mă, pilotule, dă-i drum! Vrei să ne ajuți? Da. Hai, mă! Bă, dar ești belea!